Slăvit să fie Domnul! Cred că în urmă cu o lună de zile, atunci când am fost la dumneavoastră, v-am spus atunci că Dumnezeu are o chemare pentru fiecare credincios. Și chemarea lui Dumnezeu pentru noi este la excelență. Adică vrea să ne ducă la desăvârșire, la performanță și la sfințire. Și este ca o competiție în care fiecare din noi trebuie să câștige premiul întâi. Adică Dumnezeu are un vârf pentru fiecare dintre noi, își dorește și se implică să te ajute să ajungi în vârf. Să nu rămâi la nivelul de mediocritate, să rămâi slab, ci să fii puternic, desăvârșit, sfânt, să ajungi la performanță și la excelență. V-am spus tot atunci că fiecare credincios ar trebui să-și dorească maximul spiritual și minim din punct de vedere pământesc. Dacă faceți așa un fir roșu prin Noul Testament, o să vedeți că toți credincioșii, oamenii lui Dumnezeu sau oamenii plini cu Duhul Sfânt, au avut linia asta și au dorit maxim din punct de vedere spiritual și minim pământește. Ei, lumea sau oamenii firești sunt tot pe dos. Ei își doresc maxim pământește și minim spiritual. Acum, nu știu dacă dumneavoastră sunteți ispitiți în felul ăsta, dar știți că și Domnul Iisus, când a venit diavolul să-L ispitească, i-a arătat niște împărății ale pământului cu strălucirea lor și a vrut să-i dea maxim pământește. Domnul Iisus, a căruia era tot pământul, a vrut să trăiască modest cu minimul de pe pământ, deși a lui era totul. Dar a zis pe pământ minim și și-a dorit maxim din punct de vedere spiritual. Eu nu știu cum sunteți la dumneavoastră, eu cu ajutorul lui Dumnezeu, peste câteva zile în luna martie, o să împlinesc jumătate de secol. Adică 50 de ani, Domnul să mă binecuvinteze. Mulțumesc pentru amin. Sunteți de acord cu mine. Cu cât îmbătrânești, eu stau la bloc, la etajul 3, la Oțelul Roșu, și am de gând să mă mut la țară. Vreau să mă mut la Marga, unde și slujesc, unde sunt părinții mei bătrâni. Am o casă acolo, o părintească, eu sunt singur la părinți. Și mi-am propus eu cu soția să-mi fac o cameră, o bucătărie, o baie și să ne ocupăm de partea spirituală la maxim. Și am luat un meseriaș să ne spună cum putem să facem camera, baia, bucătăria. Și meseriașul, când a văzut că e apa pe perete până la jumătate, zice, bă, n-are rost să investiți aici. Mai bine dărâmați o parte din spate și faceți pe nou. Zic, ok, facem pe noi o cameră, o bucătărie, o baie. După aia, cădeam lui vine cu cărligul. Băi, dacă tot te apuci pe nu, îți faci numai o cameră. Măcar două, mă. N-am acceptat și asta. Na, hai să ne vedem, facem două camere, o baie, o bucătărie. Da, mă, dar cum intri de direct în cameră, direct în bucătărie? Ar trebui și un salon. Eu trebuie să faci și un salon, nu? Bucătăria, salonul, două camere, baia și, mă, da... zice cineva, mă, da, ai și tu copii, vii nepoți. Mare lucru să pui și o placă deasupra. Ai pus o placă, ai mai făcut câteva camere la etaj, la mansardă, și care e problema? Bă, e fain și asta, mă. După aia, bucătăria vine în partea către grădină. Bă, te gândești, bă, tragi ușa la o parte, n-ar fi rău o terasă aici, cu o grădină, cu gazon, privești răsăritul de soare, mănânci semințe dimineața, bei un ceai, mă, parcă sună fain. Da, dar după aia trebuie și curtea făcută. Trebuie să faci și un garaj. Nu să pricepeți să vă spun eu. Unde vreți să ajungem? Eu nici n-am început. Nici n-am început și au început gândirile, cârligile să vină. Păi, mă, oameni buni, noi trebuie să ne... Noi ar trebui să ne gândim la minim pământește și la maxim spiritual. Noi când, în fiecare an, când începem la Marga, aproape de fiecare dată, eu nu predic tot anul despre batic, despre nunți, despre discoteci, despre chefuri, despre farduri. Eu dau o direcție la început de an și spun, asta e direcția bisericii, așa se merge. Cu pomenile, cu nunțile, cu cum te aranjezi. Dar spun eu atunci, uite, noi avem așa, luni rugăciune. Marți rugăciune, joi slujbă, duminică dimineața și duminică seara, 5. Zic, măi, dacă vreți să faceți parte din biserica asta, trebuie minim o dată din 5 să veniți pe săptămână. Acum eu vă întreb, ce credeți dumneavoastră că aleg oamenii? Între 1 și 5. Minimum.
Bă, minimum să rămânem în biserică. Au zis că minim o dată pe săptămână, să stăm la minim. Dar de ce nu ne mai dăm acum încă o cameră? Încă o mansardă? Încă un salon? Încă o bucătărie? Încă o baie? Într-un garaj? De ce nu vreau? Și a doua, și a treia, și a patra, și a cincea slujbă? Pentru că noi, din punct de vedere spiritual, zicem, măi, minim. O dată pe săptămână ajunge. Ei, dumneavoastră, de exemplu, dacă vreți să citiți Biblia într-un an, trebuie să citiți două capitole din Vechiul Testament și un capitol din Noul Testament să terminați Biblia într-un an. Dar puteți să citiți Biblia într-o lună sau în trei luni. Dar noi zicem, minim, fraților, măcar câteva versete să citiți pe zi. Na, ce aleg oamenii? Minim. Și avem pe telefon cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi. Nici nu-l mai citim, îi dăm versetul și explicația. Deci, oamenii vor cu minimul. Le spun, măi, uite ca dărnicii, avem plicuri la biserică. Puteți să puneți 10%, puteți să puneți 20%, puteți să puneți 50%, puteți să puneți 100%. Dar, oameni buni, minim este că trebuie să plătim curentul. Trebuie să plătim gazul, trebuie să plătim femeia de serviciu. Minim, măcar atât. Unde credeți că se duc oamenii? Spre 100% sau spre minim? Dar de ce, din punct de vedere spiritual, alegem minim și tot vrem programări pentru pământ la maxim. La fel, le-am spus, zic, mă, surorile, uitați-vă la mine, zic, fusta, rochia, trebuie să fie până depășește rotula asta de la genunchi. Indiferent că stai în picioare, n-ai voie să tragi de fustă în jos, tot în vârst de ea. Trebuie să fie peste genunchi, nu deasupra de genunchi. Zic, asta e minimum biserică peste genunchi, dar dacă vreți maxim, poate să fie până la pământ. Ce credeți că aleg? Unde să duc? La maxim sau la minim? Tot minimul, domnule, tot minimul. Acum uitați-vă la dumneavoastră. De la Revoluție încoa, toți ați crescut din punct de vedere pământesc. Aveți mai mult. Numai spiritual coborâm. Cum se poate așa? Ei, dumneavoastră trebuie să înțelegeți, dorința lui Dumnezeu este excelența. Chemarea lui Dumnezeu este la performanță. Și dumneavoastră trebuie să înțelegeți. Dumnezeu se implică și își dorește să ne ducă în vârf, binecuvântat să fie. Ei, dar în seara aceasta am ales un domeniu numit familie, pentru că putem să mergem pe domenii, pentru excelență, pentru performanță, să mergem pe domenii. Și acum am ales domeniul familiei, pentru că trebuie să înțelegeți, Dumnezeu efectiv vrea excelență în familie. Așa se predică în seara asta, așa se numește. Excelență în familie. Acum gândiți-vă, când Dumnezeu a început să creeze, în fiecare zi făcea ceva, nu a făcut totul deodată, a făcut în fiecare zi ceva și după ce făcea în câte o zi ceva, zicea, a făcut bun. Adică a notat ca un profesor, bine. Prima zi, bine, a doua zi, bine, a treia zi, bine, a patra zi, bine, a cincea zi, bine, a șasea zi a făcut viețuitoarele pământului și a notat. A văzut că sunt bune și ăsta bine. Dar după ce l-a făcut pe Adam, pe om, a zis, nu este bine. Deci 6 zile a zis, bine, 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 bine. Când l-a făcut pe Adam, după ce l-a făcut pe Adam, a zis, nu este bine. Ce nu era bine? Ce nu era? Ce lipsea din peisaj? Nu vă place la bărbați să ziceți? Lipsea Eva. După ce a făcut-o pe Eva și a încununat creația cu familia, a spus, a văzut că lucrurile erau foarte bune. Acum gândiți-vă la un profesor care notează în fiecare zi, bine, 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 și după ce o face pe Eva și încununează creația cu familia, zice, foarte bine! Deci trebuie să înțelegeți, de atunci Dumnezeu își dorește un calificativ pentru familie. Foarte bine! Excelent! La dumneavoastră cum e? Dumneavoastră înțelegeți la cine cheamă Dumnezeu? Aici vrea să ne ducă. Foarte bine! Excelent! E adevărat că nu a ținut mult la Adam și Eva. După puțin timp s-a văzut că nu-i bine deloc. Acum și noi din experiența care o trăim, din viața care o trăim de familie, din mărturisim, ne dăm seama că nu este bine. Dar Dumnezeu acolo dorește să ne ducă la calificativul ăsta foarte bine. Acum, dumneavoastră, înțelegeți, nu știu dacă ați văzut când cumpărați o mașină de la reprezentanță sau un calculator, ele merg foarte bine. Dar când se înfundă ceva, când apare ceva, intervine ceva, calculatorul începe să meargă mai greu. Se încarcă mai greu. De ce?
A fost dorința producătorului să meargă mai greu calculatorul sau mașina? Dar ce s-a întâmplat? Ceva a apărut, cineva a intrat acolo, un virus, un dușman, un inamic, care vrea să strice celula de bază a societății, așa cum știți, familia. Pentru că dacă a distrus familia, a distrus biserica și societatea. Și ceva a intervenit. Numai că dumneavoastră trebuie să înțelegeți, orice calculator și orice mașină are garanție. Câți ani? 2 ani, 5 ani. Ei, dacă te duci la reprezentanță, se o repară imediat. Deci există șanse. Și dacă se strică mașina și dacă merge în ce calculatorul, există șanse. Pentru că te duci la reprezentanță și ți-o repară. Ei, trebuie să înțelegeți, familia când a creat-o Dumnezeu, a creat-o cu garanție pe viață. Oricând există o șansă de reparare. Deci nu ești fără soluție, nu ești fără șansă, ci te duci la reprezentanță. Totul este să-ți dorești cu adevărat și să fii în stare să plătești oricât ca să se repare calculatorul sau mașina. Ei, dacă dumneata le-ți dorești cu adevărat și investești și ești interesat și ești în stare să plătești oricât pentru ca familia ta să meargă foarte bine, atunci să știți că există o reprezentanță care are soluție, care poate repara. Binecuvântat să fie Domnul. Deci, dacă cumva nu merge bine la dumneavoastră în familie, nu rămâneți fără speranță. Există șanse, există cineva care poate repara. Binecuvântat să fie Domnul. Dar de ce se strică calculatorul ăsta? De ce merge mai încet? Ce virus e? Acum, dumneavoastră trebuie să înțelegeți. Familia funcționează pe 2 principii biblice. Dacă le-ai călcat în picioare, începe să meargă rău și foarte încet. Acum, eu știu că există psihologi, există consiliere maritală, dar ascultați-mă, nu vreau să supăr pe nimeni. Buna mea nu știa ce înseamnă consiliere maritală. Bunul meu nu știa ce înseamnă psiholog. Bineînțeles că s-au mulțit cu școlile pentru că problemele sunt mari și sunt multe. Dar ascultați-mă, eu vreau să vă spun băbește în seara asta, care-i baiul, care-i problema. Nu sunt nici psiholog, nu sunt nici consilier, dar Biblia vorbește într-un mod simplu că poate să înțeleagă și un copil mic și o femeie bătrână. Care-i baiul, care-i problema? Ceva s-a călcat, ceva a intrat, ceva a virusat. Ei, și m-am citit în seara aceasta 2 principii de bază cum funcționează familia. Și sunt 2 lucruri atât de simplu. Zice, bărbatul să-și iubească nevasta și nevasta să fie supusă bărbatului ei. Dacă vreți, tot textul care l-am citit se încheie la versetul 33, care zice încolo, fiecare din voi să-și iubească nevasta. Și doi, nevasta să se supună, să teamă de bărbat. Na, toată problema este că bărbații au probleme cu iubirea și nevestele au probleme cu supunerea. Aici, prima dată, vorbește de femeie, după aia de bărbat. Dar eu am luat-o în ordine inversă, să nu vă supărați surorile. Și am zis, dumneavoastră trebuie să înțelegeți ca bărbați, acum vorbesc bărbaților, preocuparea de baza noastră și vegherea noastră trebuie să fie asupra iubirii. Pentru că noi nu știm iubi. Și problema de fond în familie este că soțul nu-și iubește nevasta. Dar cum e asta iubire? Păi nu, ia gândiți-vă noastră, nu vă sună frumos la bărbați când zice bărbatul este capul femeiei. Sună fain. Parcă e un ton de superioritate. Parcă tu ești cu toiagul pe sceptru, ai ajuns ofițer și nevastă ta e soldat și execută ordine. Parcă îmi place. Ori așa să fie. Tu ai ajuns un general și nevastă ta un soldat care trebuie să stea la bucătărie și să execute ordine. Așa o fi. Ia gândiți-vă dumneavoastră că la 1 Corinteni se explică așa o ierarhie de autoritate și spune că Dumnezeu Tatăl este capul cui? Capul lui Hristos. Ei, faceți un pic legătura. Dacă bărbatul este capul femeii, Tatăl este capul lui Hristos. Vreau să vă întreb, este inferior Hristos Tatălui? Este inferior? El a zis, eu cu Tatăl. Deși Tatăl este capul lui Hristos, Hristos nu este inferior, este egal cu Tatăl. E tot așa nevasta, dacă o iubești, nu poți să o privești de pe o poziție de superioritate, pentru că ea este egală cu tine, nu este inferioară. Hristos, numai dacă treceți la Marturile Jehova. La Marturile Jehova, Iisus Hristos nu este ca Dumnezeu, este inferior.
Și atunci și nevasta poate să fie inferioară. Dar dacă tatăl cu fiul una sunt și sunt egali, iubirea începe de aici, să te uiți la soția ta și să nu o consideri inferioară. Să o tratezi exact cum tatăl l-a tratat pe fiul și a zis, acesta este fiul meu preiubit în care îmi găsesc. Să nu-ți tratezi soția cu un ton de superioritate. Voi chiar ați vedea pe tatăl zicându-i fiului, ia taci din gură, mă. Mai taci, mă. Ia vezi de treaba acolo în bucătărie. Ați vedea dumneavoastră relația asta între tată, între Dumnezeu, tatăl și fiul, cu vorbele astea? Dar bărbații, noi în care ne credem un pic mai superior, da, ne dăm drumul la gură cu tonul ăsta de ofițer, mă. Ei, iubire, asta e problema noastră de bărbați, că noi trebuie să iubim. Și iubire, în primul rând, însemnează să nu-ți privești nevasta cu superioritate, adică să o vezi inferioară. Ea este egală cu tine. Păi, dar bine, dar Biblia spune că totuși bărbatul este cap. Da. Ce însemnează să fii cap? Uitați-vă cum este Hristos capul bisericii. El zice, el este păstorul cel bun, păstorul oilor. Adică a fi cap, a fi lider, însemnează să fii un model și un exemplu pentru ca oile să te urmeze de la sine. Nu stai în spatele oilor, mișcă-te, mă! Ci stai în față ca lider, ca și cap, și soția și copiii tăi merg după tine că ești un exemplu și un model. Binecuvântat să fie Domnul. Înțelegeți? Asta înseamnă să fii cap. Nu e nicio problemă. Fii acolo în față, fii un exemplu și un model. Pune, dacă poți, 2 Timotei, capitolul 1, versetul 7. Vedeți aici un verset foarte frumos. Zice că și Dumnezeu nu ne-a dat un duh de frică, ci ne-a dat un duh de putere. Și fiți foarte atenți. Întotdeauna unde Dumnezeu dă duh de putere, nu-l dă singur. Duh de putere, de dragoste și de chipzuință. Dumneavoastră trebuie să înțelegeți. Puterea fără dragoste este tiranie și dictatură. Și așa este în familie uneori. Pentru că nu este duhul ăla de dragoste. E numai putere. E numai forță. Și atunci duce la dictatură, duce la tiranie. Deci oameni, puterea fără dragoste însemnează dictatură, tiranie. Și sau adevărul fără iubire, fără dragoste, însemnează răzbunare. Și foarte mult în biserică și în familia asta. Eu nu prea urmăresc, nu le am cu internet, nu le am cu rețele de socializare, dar îmi spun alții, bă, ce fac pocăiță pe net? Toți ca să apere adevărul. Dar fără iubire. Și asta se numește răzbunare. Majoritatea oamenilor pe net se răzbună. Păi mă, duhul de putere, duhul adevărului este unit cu duhul de iubire și de înțelepciune, de chipzuință. De aceea dumneavoastră trebuie să zice, când ești un lider, când ești cap, trebuie să domnești peste soția ta, să domnești cu iubire, cu dragoste. Și dacă citiți Galateni 5:22, veți putea acolo să vedeți ce este dragostea. Pace, bucurie, îndelungă răbdare, credincioșie, bunătate, face de bine. Deci toate tu domnești prin asta. De-aia ești lider, de-aia ești cap. Nu pentru că ești superior, ci pentru că ești un model vrednic de urmat. Ești un exemplu, mergi în față și oile sau soția ta și copiii vin după tine că ești un model și un exemplu. Ei, așa se domnește. Pune-te, rog, dacă poți, și 1 Petru, capitolul 3, versetul 7. Bărbaților, purtați-vă și voi la rândul vostru cu înțelepciune cu nevestele voastre. Observați, cu înțelepciune poate fi tradus și cu înțelegere. Adică purtați-vă la rândul vostru cu înțelegere cu nevestele voastre. Adică în momentul când ai o soție, efectiv intri într-o școală în care încerci să înțelegi cum să te porți cu soția ta, că tu nu știi cum funcționează o femeie. E un vas mai slab, dar vasul ăsta mai slab nu este cum înțelegem noi bărbații, că e amărâtă și pricăjită. E vas mai slab, adică e un vas mai finuț, mai fragil. Trebuie să știți, bărbații sunt făcuți din tablă. Poți să arunci din tir, numai să îndoaie un pic să refac. Femeia e din cristal, din porțelan, e finuță, e gingașă. Trebuie să te porți cu ea ca un vas, să o înțelegi. De exemplu, un bărbat nu știe ce însemnează să fie însărcinată. Habar nu avem. Ce însemnează să alăptezi? Nu știm ce înseamnă menopauză.
Nu știm ce înseamnă să te îmbolnăvești în fiecare lună. Ce-i înainte, ce-i după. Și atunci zice, purtați-vă cu înțelepciune că este un vas de cristal, porțelan fragil și învățați scala matematică să numărați până știți bine cum funcționează o femeie. Și asta înseamnă să o înțelegi, să prezinți interes, să depui efort ca să poți înțelege cum funcționează soția ta. Asta trebuie timp. Și trebuie să domnești ca un lider cu iubire, să fii un exemplu, să fii un model. Da? Și foarte important lucrul acesta. În textul ăsta zice că s-a dat pe sine pentru ea. Asta înseamnă iubire, să te dai pe sine. Ia gândiți-vă cum vede Hristos, care e capul biserica. Așa trebuie să vadă bărbatul nevasta. Cum vede Hristos biserica? Zice, os din oasele mele, carne din carnea mea. Cum o vede? Ca o porumbiță între stânci, neprihănit-o, mireasa mea, îi spune niște cuvinte, te iubesc. Na, cum vedem noi bărbații nevestele? Dumneavoastră știți că biserica este cel mai încântător lucru pentru Hristos? Nu există nimic mai pe pământ, mai valoros, mai încântător pentru Hristos decât biserica. Cel mai important lucru pentru Hristos este biserica. Și așa trebuie să fie nevasta pentru bărbat, cel mai încântător lucru. Cel mai frumos lucru. Și trebuie să-i spui și tu, te iubesc. Un păstor încerca să-l convingă pe un frate, mă, niciodată nu i-o spun la nevastă că o iubește. Și bă, dar spune și tu că te iubești. Și zice, frate păstor, nu poți să-i spui dumneata în locul meu. Și cum să-i spun eu în locul tău? Bă? Nu putea să-i spune te iubesc. Păi, trebuie și din asta, porumbiți-o, neprihănit-o. Da, dar dragostea asta estetică trece. Un bun slujitor în România, când era tânăr, s-a căsătorit destul de devreme și s-a dus la un om al lui Dumnezeu cu fata cu care voia să se căsătorească și el s-a uitat, zice, băi, înțeleg de ce vrei să te căsătorești, e frumoasă, mă. Deci, fii atent, îți pun o întrebare și peste câteva săptămâni să te întorci la mine cu răspunsul. Dacă acum a plecat să faceți un accident și ea rămâne în handicapă toată viața și desfigurată, cum o vezi? Dă-i drumul. S-a întors, s-a gândit, timp de săptămâni s-a întors, zice, o iau. De ce? Pentru că am văzut ce frumoasă e în interior. Deci trebuie să vedem mult mai mult decât trupul acesta. De aceea e ceva încântător. Ceva care noi nu înțelegem. Trebuie să învățăm și trebuie să recunoaștem. Bărbații că nu știm, suntem din nox, din tablă, nu știm să ne purtăm cu cristalul, cu porțelanul. De-aia dacă dăruiești timp, efort și interes, o să înveți până la urmă. Aici spune în text altceva, că zice că o hrănește și o îngrijește cu drag. Dumneavoastră trebuie să înțelegeți ca bărbat că este datoria noastră să muncim, să acoperim nevoile de bază ale familiei. Femeia trebuie să muncească doar dacă este necesitate. Ea n-are obligația asta. Dar s-ar putea să fie o necesitate să nu-ți ajungă să trăiești. S-ar putea ca soțul tău să fie invalid, un cărucior de rotile, s-ar putea să fie un bețivan. Și asta te obligă pentru copiii tăi dintr-o necesitate să muncești. Dar o femeie n-ar trebui să-și caute de lucru dacă are nevoile de bază acoperite, ar trebui să te ocupe de familie. Dar acum nu vorbim de femei, vorbim de bărbați. Deci bărbații trebuie să muncească. Trebuie să-și câștige existența. Nu se poate femeia să ducă la muncă și tu să stai cu telecomanda de la televizor și te uiți pe telefon. Pentru că nu este normal. Bărbatul, asta înseamnă iubire. Iubire nu înseamnă să duci în Dubai. Nici nu știu pe unde. Ci iubire înseamnă să o îngrijești și să o hrănești cu drag. Nu să te duci. Na, mă, ține, mă, știu. Asta nu-i cu drag. Deci, ca un ofițer. Ia, mă, știu. Nu, cu drag. Și pentru că soția este jumătatea noastră, n-avem voie să gândim separat de ea. Pentru că e jumătatea ta. Efectiv, gândirea ta ar trebui să o implice și pe ea. De aceea, întreaga gândire trebuie să implice și nevasta ta. Pentru că e jumătatea ta și nu ai voie să gândești separat. Dumneavoastră știți că Domnul Iisus își descoperă planurile sale biserice. Și zice dumneavoastră, dacă Domnul Iisus capul n-ar descoperi nimic trupului, tot așa bărbatul trebuie să descopere planurile lui soției. Noi ce zice soții? Cum e? Foarte bine la dumneavoastră.
sau e rău de tot? Ce facem? Începem să escaladăm din nou. Acum nu fiți dezamăgiți, că Everestul nu a fost cucerit mii de ani. Până am plântat unul steagul prin 1000, nici nu știu cât exact, să nu fac o greșeală, că ăștia imediat mă vânează, și pun steagul acolo în vârful muntelui și după el l-au mai cucerit și alții. Așa că fii tu primul bărbat care cucerește vârful. Spui, băi, eu nu vreau să mai trăiesc așa, la nivel mediocru. Vreau efectiv să fiu un vârf. Vreau să-mi iubesc nevasta și o să veghez și asta o să fie preocuparea mea. Să-mi iubesc soția. Ce însemnează iubire? Însemnează că nu e superior, ci ești un lider, ești un cap prin exemplu, prin model, domnești prin iubire, cu înțelepciune, cu dragoste. Te dai pe sine, îngrijești și hrănești cu drag, vezi cel mai frumos pe soția ta, cel mai încântător lucru, cel mai important lucru pentru tine în viață este nevasta, și n-ai voie să ascunzi de ea planurile, trebuie să le descoperi și ei. Și toate surorile să zic amin. Bărbații, zice, n-a zis. Eu am vrut să vă prind, să vă zice și voi amin. Nu prea, numai surorile vor așa. Bine, acum trecem invers ca să puteți să zice și voi amin. Problema de fond a surorilor este supunerea. Dar ce-o fi asta supunere? Deja de când auzi de cuvântul ăsta supunere, ai impresia că te duci înapoi cu câteva mii de ani în sclavagism. Bă, ce? Dacă te aud ăștia cu modernismul, cu societatea modernă, că mai vorbești la biserică, nevasta să fie supusă, păi ce înseamnă asta? Ascultați-mă. Hristos a fost supus Tatălui, încă o dată vă explic, nu pentru că era inferior, ci pentru că Tatăl a alcătuit în sine însuși un plan. Și Iisus Hristos s-a supus de bună voie pentru ca să se împlinească planul lui Dumnezeu Tatăl de mântuire cu privire la tine. Ascultați-mă. Dumneavoastră, niciunul nu erați în seara asta mântuiți dacă Iisus Hristos nu se supunea. El era egal, nu era inferior, dar a hotărât din proprie voință să se supună Tatălui ca să iasă planul de mântuire al Tatălui pentru mântuirea oamenilor. Vă dați seama ce frumusețe. Însuși Hristos, care era Dumnezeu, să facă un pas, să se supună Tatălui în toate lucrurile, să accepte voia Lui pentru ca să se împlinească planul de mântuire. E tot așa, dumneavoastră trebuie să fiți ca neveste. Dumneavoastră sunteți egale. Dar Dumnezeu are un plan și ca să se împlinească planul lui Dumnezeu, dumneavoastră trebuie să iubiți voia lui Dumnezeu. Cel mai mult lucru trebuie să iubiți voia lui Dumnezeu. Dacă vreți să iubiți voia lui Dumnezeu, trebuie să vă supuneți. Ca să iasă planul lui Dumnezeu cu privire la societate, cu privire la biserică, cu privire la soțul dumneatale. Dumnezeu are un plan cu soțul tău și dumneatale te supui ca să se împlinească planul lui Dumnezeu cu soțul tău. Te supui de bună voie pentru că acesta este voia lui Dumnezeu. De aceea dumneavoastră trebuie să înțelegeți. Duhul Sfânt se aseamănă cu dumneavoastră. Că Biblia zice, nu o să vă las orfani, o să vă trimit un ajutor. Tot așa și la bărbat i-a trimis un ajutor. Acum spuneți dumneavoastră, vedeți pe Duhul Sfânt? Unde lucrează Duhul Sfânt? În umbră, după cortină. Pe cine scoate în evidență Duhul Sfânt? Pe Iisus Hristos. Noi mai zicem în biserică, slavă Duhului Sfânt, dar astea nu sunt noțiuni biblice. Duhul Sfânt n-a venit să iasă în evidență. Duhul Sfânt a venit ca noi să-L proslăvim pe cine? Pe Iisus, tot așa și nevasta. Ea nu vrea să iasă în evidență. Ea efectiv se trage în spate, se supune, lucrează din umbră, după cortină, stă acolo în liniște și în tăcere ca să iasă în evidență și să fie cinstit soțul. Deci, dumneavoastră, de bună voie ar trebui să acceptați lucrul ăsta extraordinar. De a vă supune ca să iasă planul lui Dumnezeu. De aceea, ascultați-mă, dumneavoastră nu sunteți puse în primul rând să ajutați o grămadă de lume. Dumneavoastră sunteți puse în primul rând să ajutați pe soțul dumneavoastră. Pentru că, exemplu, mă uiți la nevastă, vreau să ajute și acolo, și acolo, și acolo, de draga mea. Tu prima dată trebuie să mă ajuți pe mine. Că tu ajuți pe toată lumea. Dumnezeu are un plan cu mine și soția mea din umbră trebuie să mă ajute ca să împlinească Dumnezeu planul cu mine. Uitați-vă dumneavoastră, eu de exemplu am fost sportiv. Asta a fost meseria mea pentru o bucată de timp. Noi aveam antrenor. Dumneavoastră trebuie să înțelegi, antrenorul din punct de vedere omenesc nu era cu nimic mai presus de noi. Dacă mergeam la un magazin, cât costa pâinea pentru mine era și pentru el. Dacă îmi luam o haină, cât plăteam eu, plătea și el. Dar pentru că clubul sportiv avea un proiect, un plan, să câștigăm, să promovăm,
Noi toți jucătorii ne supuneam antrenorului și profesorului și ce spunea el, tactica de joc. De ce ne supuneam? Ca să iasă ce? Victoria. Deci în momentul când nu te supuneai antrenorului, îți doreai să schimbi antrenorul. Ei, dumneavoastră trebuie să înțelegeți, în momentul când nu vă supuneți soților, arătați că vreți să schimbați antrenorul. Pentru că dacă vrei să iasă victoria, orice jucător se supune antrenorului în tacticile de jos ca să iasă o victorie. Uitați-vă dumneavoastră în armată. Există un general și există soldați. Soldații ăștia se supun de bună voie, se duc acolo și se supun generalului ca să iasă o victorie. E tot așa și aici. Dumneavoastră trebuie să vă supuneți soților dumneavoastră ca să iasă biruința, ca să iasă victoria, planul lui Dumnezeu. Deci dumneavoastră sunteți implicate din umbră să ajutați la împlinirea proiectului lui Dumnezeu. Păi ia gândiți-vă dumneavoastră că vi se pune un țânțar pe mână și automat primește creierul, capul, comanda și zice la mâna asta la altă, lipește-l. Dar dacă mâna trage una la cap? Păi dumneata le primește o comandă de la creier, de la bărbat, să lovești țânțarul, nu capul. Ei, nu dai una la cap. Cine ești tu, mă, să mă înveți pe mine? Tu lovește inamicul. Ei, dumneavoastră trebuie să înțelegeți noțiunea asta de cap și trup. Ia gândiți-vă dumneavoastră. Dacă cap, există momente în care oamenii, ca nu știu exact să le numesc în termen medical, cad așa în niște chestii cerebrale și nu mai gândesc. Dar trupul face. Cum să numesc astea? Convulsii. Ei, dacă capul bărbatul nu zice nimic și nevasta face, acolo nu-i bine. Azi numai convulsii. Și trebuie să știți, în momentul când o femeie, o soră, o nevastă preia poziția de lider în familie, numele dumneavoastră este Izabela. Trebuie să știți lucrul ăsta. Așa vă numiți. Izabela. Și dacă vrei, întrebi un copil mic. Întrebi un copil, băi, acasă la tine, cine conduce? Mami sau tati? Și dacă zice copilul mami, atunci puteți să vă numiți Izabela. Noi să facem numai convulsii. Capul nu zice nimic, dar nu. Păi cum trebuie să facem? Am văzut și o grămadă care, de surori, ele se bagă când se alegeri prin biserică, cu comitete, cu păstori. Bă, trebuie ăla, trebuie aia. Ajută-l pe bărbatul tău, lasă-i pe ăla să pace. E, dacă capul zice ceva și corpul nu face nimic, aia se numește paralizie. E, dumneavoastră puteți să provocați în familie convulsii sau paralizie. Adică când zice bărbatul, tu nu zici nimic, să nu faci nimic. Când el nu zice ceva, tu începi să te miști. Na, cum vreți dumneavoastră, dacă vreți numai tremurați prin familie, dacă vreți paralizați cu ani, cum credeți dumneavoastră, numai că eu v-am spus lucrul ăsta și trebuie să mai înțelegeți că s-ar putea soția să fie mai inteligentă ca bărbatul, mai deșteaptă ca el, mai isteață ca el. Tocmai acolo e testul. Să vadă Dumnezeu dacă tu ești mai deșteaptă, mai înțeleaptă decât soțul tău, dacă te dai înapoi și îl lași ca el să fie cinstit. Și nu ești tu lidera, da? E foarte important să înțelegeți lucrul acesta. S-ar putea să aveți harul ăsta, inteligența, înțelepciunii și el e mai redus. Dar trebuie să-l cinstești. Ăsta e un test care arată dacă dumneata te supui. Doamne, ai milă de noi. Aceasta este voia lui Dumnezeu cu privire la dumneavoastră surorilor și ar trebui să fie cea mai mare desfătare pentru dumneavoastră. Încercați să munciți la asta. Să vă supuneți soților dumneavoastră. Dar s-ar putea ca cineva de aici să aibă soțul nepocăit. Pune 1 Petru 3 cu 1 să citim acolo. Foarte important. Deci încă o dată, dumneavoastră nu este important, cel mai important să faceți multe lucruri. Primul lucru principal este să te supui soțului tău. Tot astfel nevestelor, fiți supuși și voi bărbaților voștri, fiți atenți, este o putere aici. Pentru că dacă unii nu ascultă cuvântul, să fie câștigați fără cuvânt. Dumneavoastră înțelegeți ce putere e aici? Ca un soț să fie câștigat fără cuvânt, prin ortare. Pentru că până la urmă el va vedea lucrul ăsta. Dumneavoastră vă aduceți aminte de Avram și Sara.
Ia gândiți-vă dumneavoastră la Avram, că îi zice lui Sara când au plecat în Egipt, ce spune că ești nevasta mea. Dar de ce o zis? Ca să-i meargă bine lui. Vreau să vă întreb, ce o zis Sara? Mă, nenorocitule. Cum poți să spui așa ceva? O zis ceva lui Avram? Ascultați, dumneavoastră s-ar putea să aveți probleme cu soții dumneavoastră, numai că dumneavoastră trebuie să aveți răbdare un timp și să faceți un ocol pe lângă soțul dumneavoastră, la capul soțului care e Hristos. Nu trebuie tu să-l înveți. Bineînțeles că îi spui, dar vezi că nu înțelege. Trebuie să-l câștigi fără cuvânt. Și atunci faci un ocol, trăiești în fața lui și faci un ocol la Hristos care este capul lui, să-l învețe Hristos. Și ascultați-mă, când îl învață Hristos, într-adevăr, durează, poate 10, 20 de ani, 25, 30 pentru tine, dar când l-a învățat Hristos, e învățat. Ei, problema la dumneavoastră, la surori, este că nu vreți să faceți ocolul ăsta. Vă duceți direct la bărbat și Biblia zice, femeia să stea în tăcere. Nu-i dau voie să vorbească în adunări. Și atunci tu, cum să stau eu 10 ani, 15 ani să fac ocolul ăsta la Hristos, să postez, să mă rog, să stau în genunchi, ca Dumnezeu să lucreze în viața lui? Cum vreți dumneavoastră. Dacă vreți să aveți circ, dați-vă drumul la gură. Dacă vreți să aveți spectacol, atunci faceți ocol ca Iisus Hristos capul lui să-L învețe. Domnul să vă ajute și să ne ajute. Toți bărbații zic amin. Amin. Doamne ajută. Da, v-ați împăcat. Dumneavoastră a zis la ei, eu zic la dumneavoastră. Urmează să mergeți către casele dumneavoastră. Dar, dacă nu-i foarte bine, v-am spus care e vârful. Și pentru bărbați și pentru surori. Dar dacă n-ai atins vârful și ai încercat și tu ai ajuns pe la jumătate și te-ai prăbușit și ești jos, începem din nou escaladarea, vreți? Hai să începem din nou în seara asta să urcăm pentru familiile noastre. Știți care e primul pas în escaladare? Asta e foarte greu. Ia gândiți-vă, Adam și Eva erau foarte bine, după un timp nu mai erau bine deloc, ceva s-a întâmplat. N-ar fi trebuit Adam să zică e vina mea, am greșit. Cum să zică un bărbat, am greșit, e vina mea? Mai bine o dat vina pe ea, pentru că noi oricum justificăm împrejurările ca să scăpăm. Dar ascultați-mă, escaladarea e foarte simplă de început. Trebuie să recunoaștem în seara asta că suntem în faliment, că am eșuat, că nu e așa în familie. N-are rost să mai fardăm lucrurile după slujbe, după cântări, după predici, după conferințe, că avem probleme. Și atunci trebuie să recunoaștem, ăsta e primul lucru, să recunoaștem. Dumneavoastră, știți că Domnul Iisus a fost la o nuntă. Se întemeiase acolo o familie, la nunta din Cana. Și n-a mai fost vin. Vinul în Vechiul Testament zice, înveselește inima omului. Adică nu mai era veselie, nu mai era bucurie. Era un faliment, era un eșec. Știți când a făcut Dumnezeu minunea? Când au spus, nu mai e vin. Poți să spui și tu asta despre familia ta. Nu mai e bucurie, nu mai e viață, nu mai e fericire la mine în familie. Stăm numai așa, dar nu mai e! Acolo Dumnezeu face o minune. Când barca se scufundă, trebuie să strigi. Scapă-ne că perim! Că altfel nu face Dumnezeu nimic. Dacă ești orb, trebuie să strigi. Vreau să încapăt vedere. De ce Iisus Hristos nu știa că e orb? Băi, ăla nu știau că e orb. Da, dar voia Iisus să audă că recunoaște. Băi, vreau să încapăt vederea. Mă scufund! Familia mea este în eșec și în faliment. Cu asta începe escaladarea muntelui. Marea tragedie a noastră, oameni buni, este că nu vrem efectiv să ne recunoaștem slabi. Că Dumnezeu ar avea putere. Dar nu vrem, domnule, să spun eu, Mihăiță, că în familia mea nu e foarte bine. Trebuie să știți, în familia mea nu este foarte bine. La dumneata le cum e? Escaladăm, începem. Zicem, domnule, am greșit. De aia vă spun, dumneavoastră trebuie să înțelegeți, în biserică, noi când venim la biserică, nu scoatem în evidență frumusețea noastră. Adică nu scoți în evidență părul, de aia l-acoperi. Nu scoți în evidență ochii, nu scoți în evidență sprâncenele, genele, nu scoți în evidență buzele, nu scoți în evidență formele, nu scoți în evidență hainele, ci trebuie să scoți în evidență păcatul. Dar noi ne-am bătut pe drum, ne certăm, dar venim, băi, o vezi, de la, o te uiți, mă uit la aici, de la balcoane, pe unde mă duc, domnule, să văd ochii la ea ca niște faruri. Nu știu cu ce își dă, domnule, cu ce culori, domnule, de în balcon fac agirofarurile. Păi, bă, omule, tu ce ai venit să-ți văd ochii de aici până în balcon?
Băi, tu trebuie să ascunzi lucrurile astea, nu să le scoți în evidență. Vino să scoți în evidență păcatul. Da. Eu nu știu dacă v-am mai spus aici, în lume există concursuri de Miss. Ați auzit de Miss? Un concurs de frumusețe și acolo trebuie să-ți etalezi frumusețea. Ei, în biserică e și aici un concurs. Miss păcătos. Ați auzit de el? Dar dacă vreți să câștigați concursul, care evidențiază, scoate în evidență cât mai multe păcate? Succes. Credeți că câștigă vreunul concursul ăsta Miss păcătos? Nu. Noi nu vrem să arătăm. Cumva, nu contează că ne certăm, ne îmbrăcăm, cumpărăm o mașină, mergem împreună într-o excursie, ce lumea vede pe rețele. Uite, bă, că eu sunt împreună, bă, sunt Dubai. Dar ei pozează, fardează situația. În loc să evidențeze, domnule, nu este, cum zice Biblia la mine în familie, nu este foarte bine. Uite, pe cine să mint? Doamne, ai milă de noi. Am fost într-un loc, într-o seară, și cineva înainte de mine a depus o mărturie. A fost așa, o mărturie destul de puternică la ce-o trăit în viață și-o pus benzină pe el și-o dat foc. La câte păcate a avut, la ce-o făcut, până la urmă s-o pocăit și le-a explicat la ăștia în sală cât el de păcătos și acum zice ăștia care sunt păcătoși să vină în față. Și au încercat să facă chemări, au venit în față vreo 6 sau 7 copii. De vreo 10 ani, 11 ani. Și el tot încerca, copiii au venit. După am urmat eu și zic, mă, dar zic eu în sală, copiii ăștia sunt mai păcătoși ca noi. Ce ziceți dumneavoastră? Ăștia la 10 ani au mai multe slăbiciuni și mai multe păcate ca noi. Nu. Pe cum de ei au reușit să-și arate slăbiciunea? Plângeau vreo 2 copii de numai. Și noi ăștia mari ne ascundem slăbiciunile. Cum e, soră? Bine. Treaba ta. Dumneavoastră trebuie să înțelegeți, Dumnezeu nu lucrează decât în slăbiciune. Am văzut la o adunare în timpul unei predici când predica cineva. În timpul, la primul punct de predică, au reșit 2, dar veneau în față și s-au aruncat cu fața la pământ, strigând și plângând cu mâinile sus. Și predicatorul întreba, mă, e vreunul slab aici care are nevoie de puterea lui Dumnezeu? Toți se uitau. Ce ziceți dumneavoastră? Mă, e vreunul familie slab, vreo soră, vreun bărbat care are nevoie să... E vina mea, recunosc. Am nevoie de puterea lui Dumnezeu. Eu nu știu, zic, tot am auzit, am văzut și eu destul de puțin că în America zice că o trezire spirituală, dar au zis unul cum a început. Nu era nimic, nu erau trupe de închinare, era unul cu chitară, unul predicat în romani și o persoană tânără a venit și a mărturisit păcatele. Și zice, din momentul ăla s-a schimbat atmosfera. Dumneavoastră puteți înțelege că n-are rost să acoperim faptul că ne scufundăm în familie. Și mai bine să strigăm, Doamne, scapă-ne că perim. Suntem într-o prăpastie, au năvănit apele peste noi. Doamne, grăbește să-mi ajuți! Vino și în casa mea, vino și în casa mea! În seara asta am încercat să vă explic simplu. Care-i baiul de nu este foarte bine? De nu ajungem la excelență. Bărbați, avem probleme cu iubirea, surorile, aveți nevoie de supunere. Ăsta e tot baiul. Dar avem la reprezentanță cineva care poate repara. Vreți să mergem? Doamne, calculatorul merge foarte încet la mine. Familia mea nu e bine deloc. Te rog să ai milă de mine. Haideți să ne ridicăm. Rugăciunea aceasta este o rugăciune pentru familie. Dacă nu ești în faliment, nu ești în eșec, ești la performanță, ești la excelență, în dreptul familiei tale este foarte bine, pentru că se poate, asta vrea Dumnezeu. Atunci roagă-te pentru o familie care știi că are probleme. Dar dacă ai și tu slăbiciuni, roagă-te întâi pentru tine și familia ta. Dacă ești bărbat, spune, Doamne, e și vina mea. M-am prăbușit. Te rog, scapă-mă, ajută-mă, vreau să văd, vreau să reabilitez situația, vreau să-mi iubesc soția. Și am iubit soția însemnează să nu privesc cu superioritate, să domnesc prin iubire, să fiu în stare să fac un sacrificiu de sine, să o îngrijesc, să o hrănesc cu drag, să văd cel mai frumos, ca pe cel mai frumos lucru, un cântător lucru de pe pământul ăsta. Dacă e soție, trebuie să înțelegi,
A te supune nu înseamnă că ești inferioară, ci este că accepți voia lui Dumnezeu în planul lui care îl are pentru biserică, pentru soțul tău, pentru tine, pentru copiii tăi. Și ca Hristos te supui, nu faci convulsii, nu dai în paralizie, nu dai cu mâna păstă cap, ci dai cu mâna păstă inamic. Haideți să stăm înaintea lui Dumnezeu, pentru că, ascultați-mă, avem niște prunci mici. Și e greu de crezut că pruncii ăștia se vor dezvolta fără modele, fără exemple. Noi avem explicații, dar nu avem modele și exemple. Roagă-te, Doamne, vreau să fiu un tată, o mamă model. Păi dacă tu nu te supui soțului tău, crezi că o să supună copiii ție? Nu. O să vină reversul peste tine. Ție îți faci rău. Haideți să ne rugăm pentru familia în care suntem și apoi, dacă știți o altă familie care o duce greu și este în cădere liberă, puneți o rugăciune. Doamne, noi nu suntem eliberatori. Nu suntem noi cei puternici, dar din dragoste și pentru familia asta, că ne-a ajutat ce pe noi, ajută-i și pe ei.